Iohannis, atac furibund la adresa PSD, în urma ultimelor modificări, a mărit salariile până le-a micorat. Presublinieredintele Klaus Iohannis a declarat, miercuri, întrebat despre intenția de naționalizare a pilonului 2 de pensii, ce PSD a făcut un hobby din a schimba totul în România, spunând ce se poate guverna sublinierea sa, însă nu cu rezultate bune. PSD a făcut un hobby din a schimba totul în România. A mărit salariile până când le-a mic subliniere orat, acum vrea să naționalizeze pilonul 2 de pensii. Se schimb, trebuie, nu trebuie, legile justiciei. Umblume la sistemul de pensii, umblume la securitatea națională. Nu cred că mergem spre o stabilitate a statutului român, aceste lucruri duc la instabilitate, a declarat presublinieredintele Klaus Iohannis la Parlament, unde a participat la primul summit parlamentar al formatului București subliniere B9. El a mai spus ce se poate guverna sublinierea sa, însă nu cu rezultate bune.